Salut, eu sunt Sorin, bine v-am găsit la un prim car vlog. Ar fi trebuit să fie un vlog în care eu mă plimb, vorbesc cu voi, motivul pentru care eu m-am apucat să fac așa ceva și să vă povestesc despre mașina mea. Dar am preferat să stau pe loc, pentru că, dat fiind situația cu acest virus, e cam greu cu deplasările și am zis să stau totuși cu minte. Eu m-am apucat de acest vlogging, ca să-i spun așa, pentru că am încercat să mai fac un vlog cu un prieten de-al meu, merită toți banii, un subscribe acolo la el pe canal, o să las link-ul în descriere. Dar în urma acelui vlog am primit destul de mult hate, ceea ce m-a motivat să mă apuc să fac și eu așa ceva, pentru că multă lume mi-a spus: băi, merită să te apuci pentru că vrei să faci ceva tare de mașină și merită ca lumea să vadă treaba asta și așa mai departe. Și am zis, bă, de ce nu? Mașina mea este o Skoda Octavia 1 din 2004, mașina este cumpărată de nou în familie. Eu o conduc zilnic de un an de zile, am luat-o la 120.000 și mașina are undeva la 170.000 în momentul de față. Ea la bază avea pachet de drumuri grele, pachet elegans, era cu climatronic, oglinzi electrice cu încălzire, geamuri electrice față-spate, farul cu xenon, spălătoare, un scut de fier, ceea ce pe mine în momentul de față mă ajută foarte mult, pentru că mașina am coborât-o mai jos decât era și mă ajută să nu sparg atât de repede baia de ulei. Păi să încep cu începutul. În momentul în care eu am luat deja permisul, mașina avea niște arcuri Sport HR cu drop de 3,5 cm și niște jante pe 17 galbene cu buză. Nu au fost ele foarte reușite, dar atunci eram destul de entuziasmat, vă dați seama, ca toată lumea la început. Ușor, ușor am făcut o evacuare de la jumătate, dar n-a fost ce trebuie și am refăcut-o. Am făcut o cap-coadă de inox pe 63 cu downpipe. Pe partea mecanică, mașina nu a primit cine știe ce, în afară de un Stage 1, ceea ce a dus-o în 126 de cai de la 90, 126 măsurați de pe dyno. Pe partea exterioară, mașina a primit un kit de VRS, bară față momentan, trebuie să vină și bara spate. Am avut niște jante BBS-uri pe 18, 9J pe spate, 8 pe față, din ce mi-aduc eu aminte, dar una din ele a fost spartă într-un accident despre care o să vorbesc într-un alt vlog, pentru că e ceva de povestit. Acum, în momentul de față, am niște jante pe 18, nu știu exact ce model sunt, știu doar dimensiunile, 8J, toate T35, destul de ok, vin exact la linia caroseriei, adică pentru mine sunt chiar super ok. În rest, cam atât pe partea exterioară a primit, momentan. Urmează un eleron de VRC, probabil un diffuser pe bara din spate. În interior, mașina a primit un volan de VRS. LED-urile acelea verzi, cine le știe, din toată mașina au fost schimbate cu unele roșii. Ceasurile au fost făcute alb, cu acele de Golf 4 și acele fiind roșii, făcute roșii. Și primim și funcție de needle sweep, adică se dau acele peste cap în momentul în care pui contactul. Stâlpii am făcut de culoare neagră. Urmează să fac și plafonul cu alcantara, parasolarele, stâlpii tot la fel negri, probabil că o să cumpăr unii, nu știu, sau îi vopsesc. Interiorul, scaunele și cu bancheta sunt de Audi S3 Recaro, electrice, cu încălzire. Și ce-a mai primit mașina a fost un bloc de lumini cu funcție auto, ceea ce pentru mine este super tare, pentru că mi-a activat și Follow Me Home, ceea ce este genial. Un pilot automat, bucă de S3 și cam atât. Și trimurile vopsite negru. Adică mari modificări mașinii eu nu i-am adus. Toată lumea spune că, domne, că e foarte modificată. Nu este, chiar nu este. Și cei care or să vadă vlogul și au chiar într-adevăr mașini modificate, probabil că vor râde, dar eu spun că nu este modificată. În afară de puțin exterior-interior, pe partea de mecanică trebuie să mai fac, că nu sunt puțini. Pe partea de audio nu am făcut mare lucru.
Boxele sunt ale mașinii momentan. Am un subwoofer Alpine și cam atât. În rest, despre mașină, nu știu ce aș mai putea să spun. Culoarea, o să vedeți și în poze. Toată lumea mi-a spus, domne, că eu n-am văzut culoarea asta, că e o culoare pe care nu o vezi toată ziua pe acest model de Skoda. Mulți m-au întrebat de pe ce mașină este și le-am spus, fraților, de fabrică, mașina așa a venit în această culoare, acest cod de culoare, că n-are cum, că eu n-am mai văzut. Și într-adevăr, sunt destul de rare, ceea ce mie îmi place treaba asta. Toată lumea spunea, domne, colantează-o, fă-o ceva. Nu, frate, o să o revopsesc total, pentru că ar cam trebui, pe aici pe acolo a mai sărit vopseaua, dar per total mie mașina îmi place. Fiind o mașină de început, vă dați seama, am un an de permis, 50.000 de kilometri, mașina este super ok, mai ales că a rămas a mea, adică pot să mă deplasez oricând vreau cu ea, oriunde. Pe interior, în interior, pardon, ce am mai pus a fost inițial un MP3 din acela tip navigație, dar ulterior am cumpărat o navigație cu Android, o să las niște poze. E bună, fac hotspot, folosesc Waze, YouTube, toate nebunile. În rest, cam atât despre mașină. Urmează în vlogurile pe care le voi face să spun mai multe pe bază ce le voi termina. Adică, uitați, de exemplu, săptămâna viitoare, luni, mă voi duce să pun reglabila pe mașină și probabil voi pune și frâne de VRS. Băi, fraților, mașina consumă puțin, că am primit întrebarea asta dacă a crescut consumul în urma softului. Nu a crescut. În oraș, la un mers normal, are undeva la 6 jumate. În exterior, nu mai spun că iar primesc hate, o să las o poză demonstrativă. Cam de când o am eu, s-a comportat super bine. N-am avut niciun fel de problemă cu ea, în afară de consumabile și alte cele. Deci, în urmare, cam ăsta a fost vlogul. Probabil că o să iasă destul de scurt, dar fiind primul vlog pe care îl fac, sper că este de înțeles. Nu uitați să lăsați un like, eventual un comment, un share și un subscribe canalului. Urmează să fac mai multe chestii mașinii și le voi filma, le voi posta și sper să urmăriți să vă placă. Salut!